Seria Întâlniri extreme, când iubirea se ciocnește de lipsa de empatie. Episodul 4. Borderline-ul. Intensitatea care iubește și rănește. Borderline-ul este paradoxul emoției duse la extrem. Iubirea este intensă, totală, aproape devoratoare, dar aceeași intensitate se transformă brusc în frică, în furie, în retragere dureroasă. La început te simți ales, văzut, dorit ca nimeni altul. Ești centrul universului lor, dar într-o clipă același univers se prăbușește. Micile neînțelegeri devin dovezi de trădare, o absență de câteva ore devine abandon și din iubirea înălțătoare se naște ceartă, disperare, uneori chiar amenințarea cu autorănirea. Cum recunoști dinamica borderline-ului? Idealizare și devalorizare rapidă, teamă intensă de abandon, reacții disproporționate la respingere, relații care trec repede de la pasiune la conflict, instabilitatea emoțională identitară. Această intensitate e ca un vârtej care nu te lasă să respiri. Partenerul borderline nu doar își cere iubirea, ci ți-o cere ca pe o dovadă constantă de supraviețuire. Diferența față de anxios. Aici apare o confuzie frecventă. Nu seamănă cumva cu anxiosul? Amândoi par speriați că vor fi părăsiți. Da, există asemănări. Și anxiosul și borderline-ul trăiesc o frică puternică de abandon. Amândoi cer validare și reasigurare. Amândoi pot părea copleșitori pentru partener. Dar diferențele sunt esențiale. Anxiosul își manifestă frica prin nevoia constantă de atenție, mesaje repetate, dorința de a fi confirmat. Emoțiile lui sunt intense, dar mai previzibile. În spatele lor există dorința autentică de conexiune și stabilitate. Borderline-ul trăiește extreme, de la adorare la furie explozivă, de la declarații de iubire la amenințări de despărțire. Aici nu e doar teamă, e haos emoțional. Instabilitatea e profundă și poate include comportamente autodistructive. Anxiosul poate învăța relativ repede, prin sprijin și conștientizare, să se regleze și să își creeze siguranță. Borderline-ul are nevoie de ajutor terapeutic constant, pentru că rana sa e mult mai adâncă și îl face să alterneze dramatic între apropiere și respingere. Așadar, anxiosul iubește prea mult de teamă că va fi lăsat. Borderline-ul iubește și rănește în același timp, pentru că rana lui e mai puternică decât iubire. Diferența față de narcisism. Și aici e nevoie de o altă clarificare. Borderline-ul nu este narcisist. Narcisistul exploatează intenționat. Borderline-ul rănește compulsiv din frică și neputință de reglare. Narcisistul manipulează ca să câștige. Borderline-ul reacționează disproporționat pentru că trăiește abandonul ca pe o moarte sufletească. Mesajul acestui episod: borderline-ul nu este prădător, dar nici nu e ușor. Relația cu el cere compasiune, limite clare și adesea sprijin profesional. Poți fi sprijin, dar nu poți fi zid care oprește toate furtunile. Poți iubi, dar nu poți vindeca în locul lui. Diferența cheie, lângă un narcisist ești chemat să pleci pentru a te salva. Lângă cineva cu borderline poți rămâne doar dacă există dorință reală de vindecare și un proces terapeutic constant. Pentru că iubirea nu ar trebui să fie o furtună care te sfâșie, ci un loc unde amândoi puteți respira.